Bună, sunt Delia și după cum știi, fac un video și astăzi se organizează un concurs. Voi organiza, stați pe un minut. Revenind un concurs și vă voi spune regulile. Așa. Acum vă voi spune concursul și în ce constă. Voi va trebui să îmi să scrieți pe comentarii. Nu, o să vă pun câteva întrebări despre serialul Violeta. Eu le știu răspunsurile, dar vreau să văd care... Așa, prima dată vă voi pune niște întrebări pentru serialul Violeta. Și voi să le ziceți. Ce nume are mama Violetei? Ce culoare a purtat? Ce culoare de roche a purtat Olga la nunta Violetei? La nunta lui Herman cu Jade? Ce a plâns la nunta sa din sezonul 3? Cine a... Pe cine cunoaște se îndrăgostește de ea? Pe cine cunoaște lor? Se îndrăgostește de ea și apoi află că e Violeta. Și cine însoțește pe acea persoană? Acestea sunt întrebările. Sper să le rețineți. Și după întrebări, că asta nu-i concurs, vreau tu să-mi răspunde. Așa. Și să-mi scrieți în comentarii numai cuvinte din serialul Violeta cu rima, adică Violeta vine, Vivi, Violeta vine, bine, putem să strecunăm și un pe, la sau când, dar câteva doar cuvinte fără V. Vivi vine la Violeta la masă, cam așa. Dar să fie mai multe cuvinte cu V, nu cam așa, da? Că și cine face cea mai frumoasă rimă și cine face cele mai multe cuvinte cu V va câștiga concursul. Și sunt doar 6 locuri, vă zic. Și că o să participați mai mult, dar doar 6 locuri. Și vă voi spune cam așa. Primul loc, locul te va primi. Îmi spune și cum vă cheamă pe blog, cum se numește blogul vostru și să... Deci locul ăla primește 16 abonări, 17 comentarii de bine și acest fotocard. Vedeți? Bine, fără asta. Așa, fără asta. Deci 16 abonări, 17 comentarii de bine, 16 like-uri la fiecare episod pe care îl face. Deci la câte un episod, câte un like. Și la alea vechi. Așa. Și dacă pot să-i dau și asta. Dar nu cred. Nu, fără astea. Asta se numește. Așa. Ok. Locul al doilea primește 6 comentarii de bine, o abonare și un like la fiecare canal, la fiecare episod care face. Nu, la un episod pe care mie îmi place și eu îți dau un like, așa. Locul
Sunt mai multe locuri, vă zic eu cum mă opresc. Așa, locul 3 primește o abonare, un like și un comentariu de bine. Așa, da, locul 3 cam prost. Locul 4, un video special despre canalul lui, o abonare, un like și 2 comentarii de bine, 3 comentarii de bine. Locul 4 e mai bun, cel așa vreau să zic. Locul 5, uite atent, primește, locul 5 primește o abonare, 3 like-uri, 7, niciun comentariu de bine și primește și atât. Un like și o abonare primește locul 5. Locul 6 primește o abonare, un like. Locul 6 primește o abonare la canalul lui. Locul 6 primește un comentariu. Nu. Locul 6 primește un comentariu. Un like primește locul 6. Locul 7. Sunt 10 locuri. Locul 7 primește 2 like-uri, 3 abonări, nu, primește un like, un comentariu de bine. Locul 8 primește tot un comentariu de bine. Locul 9 primește, locul 9 nu primește nimic, ba da, primește un like, așa, și locul 10 nu primește doar o abonare. Locul 1 primește mai multe, dar și locul 2 și locul 3 nu prea. Locul 3 și locul 4. Și locul 1 mai primește și un videoclip special. Ca să fie corect. Locul 4 nu mai primește videoclip special. Locul 1 primește și atât. În aceste lucruri costă concursul. Sper să participați. Sper că v-a plăcut. Pa!